Ambuteiagem, ambuteiagem. Ai, mă dormiți pe voi, în puii mei. Salutare bikerilor. Hai că am ajuns la 100 de abonați. Sunteți primii 100 și vă mulțumesc mult că mă urmăriți. Deci sunt la început față de alții care au zeci de mii de abonați. Alții și mai și cu sute de mii de abonați. E greu, da. O să încerc în continuare să postez cât mai des. Din trafic am mai ales ture, cât de curând o să începem turele pe munte cu MTB-ul. Mai așteptăm să încopească zăpada asta. Chiar a nins de câteva zile pe munte, așa că mai avem de așteptat. Poate pe la sfârșitul mai să încercăm și eu o tură pe Malița, o urcare pe Valea Vâlsanului. Să testăm terenul, să zicem așa. Da. O, ce curat e. Uite-l, mă. Ce face ăsta, mă, de cu spatele? Băi, mi-e sănătos. Nu e loc. Hai, parcare acolo, în stânga! A, spa bani, hai, drag. Dă peste mine, în puii tăi! Dă peste mine! Unde v-ați grăbi, nu știu. Așa și urmăream azi un clip de la un biker adevărat, motorbiker adevărat, și anume Naked Dude. El a sesizat că, de fapt, videoclipurile lui are peste 80 de videoclipuri. Nu sunt toate online pe modul restricționat. YouTube are acolo o setare. Dacă nu te loghezi pe YouTube cu contul tău de Gmail și ai modul activat de restricție, nu poți să vezi toate videoclipurile de pe un anumit canal. Așa că, nu știu de ce, asta o face YouTube. Da, e ca scârțar în ultima vreme YouTube-ul ăsta. Ah, stai că sunt mai simplu. Întârzie ce-i pătrecere. Și am văzut că și la mine, dăm 33 de clipuri care cred că le-am acum online. Doar vreo 12 sau 13 sunt vizibile pe modul restricționat. Și nu înțeleg de ce, că în jurături n-am. El zicea că sunt de la în jurături, da. Așa, taguri ciudate, nu? Numele la videoclip e cât ok. Adică faze trafic, genul ăsta, tură MTB, tură șosea. Așa? Dar le restricționează. Poate din imagini, nu știu. Sunt prezent să văd anumite firme, anumite chestii de genul ăsta care YouTube nu vor să apară în videoclipul lor pe gratis. Nu știu, apar, n-am înțeleg. Ceva în genul ăsta. Eu filmând în oraș, mă gândesc că apar tot felul de firme mari și na. Sau numere la mașini, nu înțeleg, numere de matriculare, habar n-am. De-aia zic că bine ar fi să aveți activat acolo, de fapt dezactivat, modul restricționat. Aolo, și azi am mult de mers în oraș.
Și încă o chestie. Când mă abonați la canal, sau chiar dacă v-ați abonat, aveți acolo, în dreapta butonului de abonare sau subscribe, e un clopoțel. Ăla trebuie să-l activați. Și de fiecare dată când un YouTuber postează pe canalul lui, vă primiți notificare pe telefon, pe computer, pe orice. Pe console, pe smart TV-uri. Primiți notificare cum pe YouTuberul cu tare, în cazul meu Argeș Biker, a pus un videoclip nou. Deci nu e de ajuns să fii abonat, ci trebuie să și ai acel clopoțel activat. Da, și încă o dată vă mulțumesc celor care v-ați abonat deja. Mai dați și voi, dați un share la prieteni să se aboneze și ei. Da, o luat ăștia. Bă, frate, așteptat fix când să trec eu. A văzut că eu mă bag, să bagă și ea, bineînțeles. Asta așa la Caterinca, știi? Ia să vedem. Acum face la fel. La rond m-am învățat, știi? Trebuie să te uiți la aia care vin, te uiți la roata lor, știi? Și dacă îi vezi că faci stânga, cum a făcut ăsta, te bagi! Nu e de ajuns numai semnalizarea, că ăștia uită semnalizarea, știi? Și poate să o ia în dreapta din rond, să iasă. Dar roata nu te păcălește. Te uiți la roată, dacă roata virează în stânga, în rond, e clar că face rond. Ei, astea sunt mici mecherii care n-ale înveți de-a lungul timpului din trafic.